acest lucru s-a dovedit pentru faptul că mi-am petrecut ceva timp în rugăciune, amestecând porunca lui Isus, duceți-vă în toată lumea și vestiți Evanghelia, am amestecat-o cu credință în meditație și în rugăciune. Și mi-am dat seama, iată cum am putut vesti cuvântul. Și nu numai atât, dar am putut să vestesc cuvântul Domnului la o persoană care e budistă și are numai Buddha, tot felul de imagini în casă. Și m-am bucurat că am putut să-i vestesc Evanghelia. De unde a venit puterea aceasta? Din faptul că am început să amestec promisiunea lui Isus că e cu mine, că îmi dă putere, am început să amestec cu credința. Și când merg acum la clienți să fac lucru, eu sunt electrician și fac diferit lucru, eu am totdeauna ocazie de a le vesti Evanghelia și oamenii ascultă. Nu numai atât. Un alt exemplu practic, ce se întâmplă când amesteci cuvântul lui Dumnezeu cu credința. Am avut un caz în care am făcut instalație electrică, am tras cablurile, le-am lăsat în pereți, am lăsat cablurile scoase ca să conectez prizele, am pus o singură priză funcțională temporar pentru client până el își termină zugrăvitul în casă și după 3 săptămâni am venit înapoi ca să conectez toate prizele.